Bună ziua tuturor, ce faceți? Numele meu este Marius Badea și astăzi am venit să vedem ce fac antreprenorii din diaspora. Acest eveniment este organizat de către Ștefănuț, Grădina Bunicii și vom vedea ce oameni au adus și cu ce se ocupă lumea, cu ce se ocupă antreprenorii români de aici, din UK. Stați aproape, haideți să vedem! Salut, George, ce faci? Salutare, bine, mulțumesc, bine ați venit. Bine v-am găsit. Să știi că astăzi am venit să luăm interviuri de la antreprenorii noștri. Ce ne poți spune despre produsele tale? Păi pot să vă spun că produsele mele sunt proaspete, mai am puțină acum la târg, fiind Valentine's Day. Avem o brânzică cu condimente aici, un pic. Brânză în formă de inimă? În formă de inimioară, da. Și ceva un pic și mai tare pentru cei îndrăgostiți, că pot veni și ne mai găsesc până la ora 5. Avem aici brânzică în formă de inimioară cu ciocolată, căpșun. Mamă, brânză ca acasă. Pentru că investim în educație, îi lăsăm lui George câteva pliante pentru ceilalți. Mulțumim frumos! Și suntem aici la un vechi prieten apicultor. Salut! Salut! Mă bucur foarte mult să văd că încă se promovează produsele noastre naturale, mai ales aici unde lipsește. Destul de des, așa. Am înțeles. Cum se numește branding-ul? Mia Honey. Ce ne puteți spune despre produsele dumneavoastră? Totul este natural 100%. Și vă recomand toate produsele. Aici e chiar și apicultorul. Oh, bună ziua! Cum este viața de apicultor? Cum ați descrie-o în câteva cuvinte? Frumoasă, dar în același timp foarte multă muncă. Ce le-ați recomanda tinerilor care și-ar dori să-și deschidă un business cu albine, să devină apicultori? Dacă ar avea un pic de ajutor din partea statului, curaj, și bani, și seriozitate. Da. Perfect. Mulțumim frumos și ne bucurăm că v-am cunoscut. Cum sunt evenimentele organizate de Ștefănuț, Grădina Bunicii? Până acum au fost cu succes evenimentele organizate de Ștefănuț. Ne face plăcere să venim. Cred că totul ține de organizare și dacă și vremea ține un pic cu noi, totul e perfect. Am văzut că sunt foarte mulți români astăzi aici, e surprinzător să vedem atâția conaționali în același loc. Da, în general la toate târgurile de acest gen sunt doar români, pentru că ele sunt făcute pentru români, e normal să fie români. Iar dacă sunt în număr cât mai mare, cu atât mai bine, atât pentru noi cât și pentru ei. Vin, se mai distrează, mai mănâncă un mititel, își cumpără chestii tradiționale. Vedem ce fac prietenii noștri de la stand și cu ce se ocupă. Ce fac băieții? Bine, ce faceți? Vai, dar ce avem aici? Avem mici de pleșcoi, cârnați de pleșcoi, ceafă de pleșcoi. Avem noi aici fetele care au început o afacere de la zero cu cozonaci minune. Îmi aduc aminte de ultima dată când ne-am întâlnit niște cozonaci excepțional și foarte buni. Acum și-au făcut și rețetă de prăjituri. Țin să vă anunț că acești cozonaci sunt făcuți cu o rețetă franțuzească. Deci ingredientele nu sunt din UK. Țineți minte asta. E cea mai bună făină. Ia să vedem ce avem. Făina franțuzească e cea mai bună. E mult mai bună decât făina noastră românească. Super! Vai, dar ce bunătăți avem aici. Cum se cheamă branding-ul? Maria Simona Sui, dacă vă uitați pe bannerul nostru. Bună ziua! Cum merg vânzările? Foarte bine! Nu ne așteptam să fie atât de multă lume. Frumos! Abia așteptam să înceapă din nou târgurile. V-ați asortat foarte tradițional românește, am putea spune. Sunteți un pat... Mereu mă îmbrac așa. Să știți că e foarte frumos pentru că prezentați tradiția românească mai departe. Mulțumim! Doamna cu produsele naturale, ce faceți? Bine să apuci de aici! Cum vi se pare evenimentul organizat de Ștefănuț, Grădina Bunicii? Este foarte frumos și recomand tuturor să vină să deguste toate gustările românești, tradiționale și, ce să spun, e foarte frumos aici. Mulțumim frumos pentru timp, spor la vânzare și ce avem noi aici de Valentine's Day pregătit pentru fetele noastre. Bună ziua, ce aveți aici, bun? Gata de acum, nu prea mai am.
Cozonac avem aici. Ca în Ardeal, mâncare bună. Exact, da. Fiecare stand reprezintă o anumită zonă sau un anumit gust. Deci... vedem că aici aveți, pe lângă preparatele delicioase, aveți și fete frumoase. Da? Păi suntem din Ardeal, nu? Așa este, în Ardeal sunt. În România, în primul rând, fete frumoase. Toate sunt produse românești. Am înțeles. Da. Și care este secretul tătuțului? E ce să fie, bunăstare, că îi dă dragoste, are marfă de calitate. Și acum îl avem alături de noi pe nimeni altul, Florin, care el a creat brandingul Ștefănuț Grădina Bunicii. Florin, ne bucurăm că ești astăzi aici alături de noi și mulțumim pentru invitație. Ce ne poți spune despre acest eveniment de astăzi? Mulțumim, bună ziua și bine ați venit, vă mulțumim din suflet că ați ales să dați curs invitației noastre. În primul rând, este un eveniment dedicat românilor și micilor antreprenori români care sunt în diasporă și care doresc să-și creeze un business și să se facă cunoscuți. Prin astfel de evenimente dorim să dăm populației și românilor gustul pe care l-am trăit noi, cei ăștia mai bătrâni cu cheia la gât, pentru că am avut o copilărie frumoasă, o copilărie prin care am simțit gustul adevărat al produselor, al tradițiilor. Din păcate, mulți dintre noi au trebuit să plece în diasporă și astfel de evenimente ne ajută să ne întregim, să ne unim și să schimbăm o vorbă într-o altă țară străină. Într-adevăr, așa este, contează foarte mult sprijinul sau comunitatea care s-a creat de-a lungul timpului și suntem foarte mulțumiți să fim astăzi aici, pentru că știu că te cunosc de la un eveniment din Nottingham, unde am participat amândoi ca exhibitori și de acum 2-3 ani, cu 2-3 ani în urmă, lucrurile au evoluat destul de puternic. Voiam să te întreb, ce te-a motivat să faci această schimbare, să vii de la statutul de a avea un stand la statutul de a crea un eveniment, de a deveni organizator? Ce te-a motivat? Nevoile și necesitățile românilor, în primul rând, pentru că, da, este adevărat, în urmă cu 3 ani de zile eram participanți ale altor evenimente, dar noi am încercat să creăm altceva, să creăm o unitate, să creăm un grup pe care dorim să îl promovăm cât mai mult în toată Anglia, pentru că noi mergem nu doar în Londra, ci și în Țara Galilor, săptămâna viitoare, în Edinburgh, în nordul Angliei, în peste 30-40 de orașe în fiecare sezon, primăvară, vară și toamnă-iarnă. Mulți ani de zile de când ne cunoaștem, încă merg cu tine, încă au încrederea aia necesară. De ce oamenii au ales să te urmărească? Pentru că noi le oferim o stabilitate, le oferim respect în primul rând și suport pentru dezvoltarea afacerilor lor. Pe majoritatea dintre ei au pornit de la business-uri mici care i-au ajutat să se dezvolte la un alt nivel și ne bucurăm că au încredere și toți cei care doresc să fie parte a proiectului nostru poate să intre online și să ne scrie de fiecare dată. Super, deci ați crescut împreună. Da, am crescut împreună, este normal pentru că am format o comunitate. Practic este familia noastră de duminică, având în vedere că în fiecare duminică suntem plecați de acasă, petrecem mult timp și este normal să ne susținem unul pe altul și să ne ajutăm la evoluție și la dezvoltarea lor în comunitate. Perfect! Noi ne bucurăm să fim astăzi aici și o să mergem să descoperim standurile de aici din târgul organizat. O să luăm câteva interviuri celorlalți, să vedem ce zic și ei și să vedem ce bunătăți au. Cu mare drag, bine ați venit și vă dorim o ședere cât mai plăcută și cât mai lungă. Perfect, mulțumim! Haideți să mergem să vedem ce bunătăți avem aici. Cele mai bune produse la grătar, proaspete aduse din România. Dar ce avem noi aici? Bună ziua, Termobane Windows suntem. V-ați deschis atelier? Avem atelier, avem o fabrică în Dunstable și este... Felicitări! Avem un antreprenor român care și-a deschis propria lui fabricuță. Felicitări! Mulțumim! Uitați aici câte pietricele! Aveți și cristale sau pietricele din acelea magice? Da, absolut numai cu pietre magice lucrez. Uitați aici! Am înțeles! Roz quartz, piatra iubirii. Pietrele au diferite energii
care se adresează diferitelor. Da. Dacă pune... Avem o organizație care ne numim RCCT, adică Romanian Culture and Charity Together. Ajutăm românii gratis sau Romanian Hub, după cum vedeți aici, da? Warm Space la Romanian Hub. Promovăm cultura și tradiția. Foarte frumos, vedem că v-ați asortat foarte tradițional astăzi. Da, mulțumesc mult, da, îmi place tot timpul, pentru că de-aia avem aici profesorul grupului nostru de dans și de cântat, care va cânta acum și apoi va distribui aceste pliante, că avem nevoie copii să promovăm cu ei cultura și tradiția noastră. Să știți că faceți un lucru extraordinar pentru comunitatea noastră. Mulțumim și noi! Cu drag, mulțumesc de suflet și voi face. Numai bine! Pharmacy, vai! Astea de la Pharmacy sunt vegane, nu au absolut nimic chimical în ele. Deci vă recomand cu mare drag. Oriflame, și ce părere aveți despre cei de la Avon? Nu pot să spun o părere, nici rea, nici bună. Fiecare firmă e cu produsele ei. Trebuie să ne respectăm între noi. Să știți că ne mândrim de tinerii antreprenori care vor să reușească să facă ceva, iar Oriflame-ul este una dintre oportunitățile dumneavoastră și vrem să vă felicităm pentru asta. Avem produse pe bază de aloe vera, 100% naturale. Și la ce este bună aloe vera? Aloe vera este foarte bună pentru colon, este foarte bună pentru digestie, este foarte bună pentru arsuri, este foarte bună pentru piele, este foarte bună de la interior la exterior pentru orice. Super, ne-ați convins! Educația este cheia succesului tău. Ține minte, și tu poți reuși.